sare. Să-i mulțumim Mariei Dobrotă pentru frumosul cântec și totodată valoros, așa cum este întreg repertoriul ei. Și acum vreau să vă fac o mărturisire, pentru că o am aici alături de mine. Maria Dobrotă nu a fost eleva mea, deși mi-aș fi dorit să am așa o elevă ca ea. Am cunoscut-o la Casa Electrecord cu câțiva ani în urmă, atunci când ea a înregistrat câteva cântece și am rămas așa plăcut impresionată de repertoriul valoros pe care l-a ales. Și mai apoi, împrietenindu-ne, am aflat că în vremea studenției a colaborat cu mari ansambluri folclorice profesioniste, cu ansamblul Bărăganul, nu? Spun bine, și cu altele, și că a avut o activitate culturală foarte frumoasă. Din păcate, viața ei și-a urmat un alt curs, a urmat o facultate tehnică, s-a căsătorit, are un băiat frumos, are un soț minunat pe care îl salut. Sunt niște oameni deosebiți, o familie foarte frumoasă, dar cântecul ocupă același loc special în sufletul Mariei Dobrotă. Și de aceea, de fiecare dată, atunci când ne întâlnim la emisiuni, răspunde prezent. Vreau să-i mulțumesc pe această cale, să-ți mulțumesc că rămâi aceeași împătimită de cântecul popular și că de fiecare dată vii cu aceeași dragoste. Vă mulțumesc și eu foarte mult pentru cuvintele frumoase, pentru invitația pe care mi-ați făcut-o de a participa la această emisiune, acum în preajma sărbătorilor pascale. Mai ales că mă simt foarte onorată și bucuroasă că mă aflu alături de elevi și profesori ai Școlii de Arte din București. Așa cum spuneați și dumneavoastră, o școală de arte cu un istoric deosebit. Aici au studiat mari nume ale scenei românești, ca să zic așa. Aici au slujit mari profesori. Și deci bucuria mea este foarte mare pentru că mă aflu aici alături de dumneavoastră, de toți cei care participă la această emisiune. Doresc să adresez tuturor telespectatorilor care urmăresc această emisiune sărbători fericite și toate cele bune. Mulțumim și sperăm să ne mai întâlnim și cu alte ocazii la fel de frumoase ca cea de astăzi. Mulțumim. Mulțumim frumos!